și vom ajunge de la 1 la 10 bilioane doar din pescuit. Da, am făcut acest cont nou, Knock Bini 1, 2, 4. Și așteptăm pescuitul, pentru că mai are 3 minute. Și da, revenim în 3 minute când începe pescuitul. Ok, fraților, trebuie să înceapă. Așa că, așa, 53 de secunde, bun. Atunci hai să ne luăm și noi niște bănuți de la acest Nubini Pizzanini. O să-l vindem. Văd că băiatul ăsta e bun, că s-a jucat mult la fishing. Cine zinte, noi trebuie să ajungem de la 0 la 10 bilioane doar din fishing-ul ăsta, băieți. Așa că ne închidem baza și suntem gata să pescuim. Contul este nou, dacă vreți mă puteți adăuga. Dau accept la toate friend request-urile. Și aia că a început. Ești radioactivul. Bun, și începem din pescuit. Hai să vedem. Deci prima. Hai să vedem. Trebuie să apăs, ok. Și, scoala Nana Gold. Păi cred că facem lejer 10 bilioane cu asta, dar hai să dăm ceva și mai bun. Ok, hai să vedem ce pică. Ok, hai să vedem asta. Da, e slabă asta. Cred. Tralalero! Ok, stau chiar foarte bine. Eventul durează 15 minute, așa că cred că o să facem vreo 10 B. Tralero Diamond. Dar ceva mai bun, bro. Na, asta e slab. Ce să fac eu cu trepitropii? Bun, colectăm bănuții. Vindem acest trepitropii. Avem deja 17 milioane. No way. Dacă ne pică un beluga ăla de radioactiv de 2,4 milioane, suntem salvați. Ce e asta? Pufabol. Merge. Dar cred că o să-l vând, sincer. Băi, e drăguț, n-am să mint. E chiar cute. Bun. Hai să vedem. Nu uitați să dați și voi like și subscribe. Și da. Bun. Want to make compassion lonely, just say. Frate, dar nu mă slabe. Vreau să ajung la 10, bă. Nu să fiu la 10 B trebuie să ajung. În 15 minute, fraților, trebuie să facem asta. Așa că da, nu uitați de like și subscribe ca să facem cât mai repede. Văd că a picat ceva bun, dar n-am văzut ce. Cred că urcalerul. Ok. Urcalero, bun. Deci cel mai bun deocamdată ar fi scoala Nana. Avem deja 75 de milioane. Ok, știi ceva? Pentru că cred că o să fie greu și va trebui să mai așteptăm după undă ăsta, adică încă o oră. Nu prea am chef să aștept atâta. Hai să facem la 1B. Și data viitoare facem la 10B până și o să ajungem la 1QA dacă fac multe episoade. Doar dacă vreți voi. Că până atunci o să se ducă și fishing-ul. Că mâine se duce după admin abuse. Hai să vedem, e bun? Puffball. Vreau ceva bun. Adică ceva ok.
o secretă sau ceva. Eu am venit aici să fac provocări, nu să mă joc la fishing, bro. O, tentacolo tehnico ăsta. Da, e bun. Puffable îl șterg, îl vând. Și avem bănuți. Avem deja 100 de milioane și mai durează 10 minute. Deci, cred că o să reușim să facem unul bun destul de ușor. Sau poate chiar pe acolo, dacă ne pică brainrot-uri de-astea așa bune. Încă un scoala nana. Dacă pescuiesc eu direct din baza mea, îmi dă ceva mai ope. Hai, bro. Tripi, nu, tripi, tropa, trepa. 1,4 milioane, bro. Ne-a salvat brainrot-ul ăsta, bun. Hai, ca să pot să te închid. Bun. Deci ce pot să zic? Deocamdată acum avem 217 milioane. Ceea ce este destul de bun. Cred că dacă ne mișcam un pic mai bine, am putea să ajungem la 1 bilion. Hai să vedem dacă ne și ține challenge-ul ăsta. Dar când eu primesc numai orcalero, ce să mă țină? Ok, ăsta e ultimul spot și apoi trebuie să vindem ceva. Ca să luăm brainrot-uri și mai bune. Hai. Cred că e secreta. Bro, orcalita. Am lag. O să vând acest tralalero. E cam slăbuț. Cel mai bun este acest tropa tripa de 1,4 milioane. Dacă ne pică un beluga, cred că ar fi mult mai bine. Hai vedem. Deci 8 minute mai sunt și deja avem 300 de milioane. Dacă reușim să facem 1 milion, va trebui să dați subscribe. Eu până atunci, dați și voi un like. Faceți la butonul de like așa cum dau eu la, așa cum apăs eu acum pe ecran la fishing. Dacă vreau să-l vând pe ăsta de care nu e gold sau diamond sau ce-o fi. Bă. Ok. Uite, așa ajungi foarte bogat, foarte rapid în stilă brainrot. Dar grăbiți-vă pentru că până mâine dispare eventul. Beluga. 290. Cel mai bun e 290k. Adică cel mai bun fără mutație. Sau nu, ăsta e tentacolo tehnico, cel mai bun fără mutație. 500 de milioane, bro. 600, bun. Deci, haide să vedem. Ținom de 8 minute, deci nu știu dacă e ok ce... Da, asta e slab. Hai. E bună, o simt, e secretă. Los orcali. Bă, merge. E 352k. Oh, bun. E ok. Ok, băieți, oficial 700 de milioane chiar acum. Bro, parcă tropiul ăsta face toată treaba. Nu știu, o să-mi vând cel mai slab lucru care este acest orcalero. Și da. Dacă nu facem 1 până se termină asta, bine, eu cred că facem, da. În fine.
Hai, te rog. Scoala na. Hai să colectăm bănuții. Și dacă facem 1 bilion, închid videoclipul. 900 de milioane. 900 de milioane. Poate? Nu cred. Băieți. 1 bilion. Păi, ești nebun, cât de repede am ajuns. Da, și mai aveam 5 minute, deci nu știu dacă puteam. Ok. O să dau aceste brain roturi la persoana care își lasă username în comentarii. La adaug și dau toate brain roturile astea. Bine, dacă vrea ceva, nu-l oblig să le dau pe toate, dar dacă vrea el și ce vrea. Cam atât și cu acest videoclip. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!